În Egiptul antic, această plantă era considerată o emblemă a fericirii și a protecției. Alexandru cel Mare a vrut să cucerească insula Socotra pentru cantitățile mari care se cultivau acolo din această plantă și pentru că avea nevoie de ea ca să trateze rănile grave ale soldaților săi. Biblia face referire în mai multe rânduri la această plantă. De asemenea, în Tibet ea era folosită pentru a pregăti tămâia înainte de momentele de meditație ale călugărilor. Se cultivă în zonele cu climă caldă ale planetei, în Africa, Australia, America Centrală, Mexic, Rusia și Japonia. În Europa se cultivă în Spania, în Grecia și în Israel. Numeroși oameni de știință studiază de mii de ani rolurile benefice ale acestei plante asupra organismului uman. Probabil că ați ghicit de sigur, este vorba despre aloe. De altfel, această plantă este atât de importantă încât se află și în spatele genericului emisiunii noastre, Știință și Conștiință pentru Sănătate. Pornim astăzi într-o expediție exotică pe urmele acestei plante, încercând să aflăm cât mai multe despre binefacirile ei asupra organismului uman, împreună cu domnul dr. Lawrence Chukwudi Nwabudike, medic primar dermatovenerolog, doctor în științe medicale, specialist în homeopatie și acupunctură, scriitor și conferențiar și, nu în ultimul rând, cetățean român de origine nigeriană. Prezentarea e corectă? Da, este foarte corectă, foarte bine ați făcut. N-am uitat nimic? Nu ați uitat, de fapt a fost o pronunțare bună a numelor nigeriane, astfel îi dăm pașaportul nigerian, cum am eu cel român. Am văzut niște imagini și mi s-au părut foarte interesante. Mi-ar plăcea să călătoresc în țara dumneavoastră. De când aveți cetățenie română? Sunt cetățean român din 2001. Vorbiți foarte bine românește. Mulțumesc, da. De altfel, ați scris niște cărți care se află chiar aici. Una dintre ele se cheamă Oare există viață după moarte? De ce e o întrebare, titlul cărții? Este o întrebare deoarece pentru multe persoane rămâne un mare necunoscut, dar un necunoscut care ar trebui să fie un lucru cunoscut, căci influențează felul în care trăim viețile noastre. Nu poate să nu fie viața după moarte, argumentele prea solide există, însă întrebarea sau semn de întrebare la coperta cărții era deoarece cartea prezintă tematica din punct de vedere al ambelor părți ale argumentului, astfel încât omul să poată să fie ajutat să ajungă la o concluzie rațională. Dar concluzia la sfârșit și face el independent de ceea ce credeam eu sau cred eu ca autorul acestei opere. Astfel își călăuzește viața în așa manieră încât el poate trăi mult mai sănătos, departe de fricile, departe de superstiții și poate chiar și departe de medici. Departe de fricile care generează boli? Da, departe de fricile implicit, departe de medici. Se poate vorbi despre, apropo de medici, despre un exod al medicilor nigerieni în Europa în ultimii ani? Se poate vorbi despre un exod al medicilor nigeriani în Europa și în America, la fel cum acum pierdem și noi medici din România, datorită faptului că, sau din cauza faptului că noi nu îi tratăm cum trebuie. Eu cred că medicii nu solicită să fie miliardari, dar solicită o viață decentă, ca de fapt mulți profesioniști, mulți meseriași și în domeniul dumneavoastră, doar un trai decent care îi permite să poată să-și practice meseria, să-și exercite profesie, fără să poată să trăiască, să zicem, în mizerie. Sau să fie nevoit să facă compromisuri. Sau să fie nevoit să facă compromisuri. Să revenim la planta noastră, aloe, care de altfel ne însoțește aici pe masă, pe tot parcursul emisiunii. Ce ne puteți spune despre, în general, despre tratamentele cu plante în general și apoi să ne întoarcem special la aloe? Da. Plante sunt o parte al mediului nostru. Ele sunt o parte importantă a mediului nostru. Noi îi cunoaștem pe plante din punct de vedere al schimbului de oxigen, dioxid de carbon, din punct de vedere al hranei, și le și cunoaștem din punct de vedere al medicinei naturiste. Unele lucruri trebuie cunoscute despre plante în plus.
Există dincolo de schimbul de gaze și un schimb energetic dintre plante și oameni și animale în general. Deci o plantă cum este aloe noastră este de energie pasivă, absorbind atunci mai mult energie activă din ceea ce facem noi, iar ea degajând energie pasivă. Iar acel schimb face ca un om preferă să se relaxeze și simte nevoie să se relaxeze într-un mediu unde are plante decât într-un mediu pur sec, să zicem de ciment. Asta este un lucru nu doar psihologic, dar și real, deoarece este un schimb de energie. De aceea plante sunt foarte importante în mediul nostru, lăsând deoparte de faptul că încă din vremurile antice, plantele au avut întotdeauna un rol important de tratament. Iar acest rol nu a fost dat numai de cercetări științe, ci chiar și natura ne-a putut arăta ce de fapt sunt calitățile plantelor prin ceea ce degaja ei. Cu alte cuvinte, relația dintre un om și o plantă seamănă cu relația dintre un om și alt om. Da, poate să seamănă. Evident, omul este o ființă superior, mult superior plantei, însă relația dintre noi și plante ar trebui să fie una de respect față de ceea ce poate să ne dea planta și de respect față de natura care ne-a acordat o așa mare grație și un așa mare cadou. Există calități ale plantelor care pot indica valoarea lor terapeutică? Da, există. De pildă, noi ne uităm la o plantă care este verde. Verde este culoarea primăverii. Verde este de asemenea culoare al ficatului. Și prin urmare, aloe vera, de pildă, este o plantă care prin eminență are un efect bun asupra ficatului, iar ficatul este organul energetic pentru regenerarea organismului, astfel că cei care consumă această plantă, precum și alte plante în general verzi, evident trebuie să fii selectiv și să te consulți cu medicul tău, au o posibilitate de a-și regenera foarte ușor trupul lor. Evident, vine sfatul foarte corect al mamelor noastre să-ți mănânci legume ca o să crești sănătos. Trebuie să precizăm încă o dată că domnul Noabu Diche, invitatul emisiunii noastre de astăzi, nu reprezintă nicio firmă și nu face reclamă niciunui produs. Este însă una dintre persoanele cele mai competente să ne lămurească în legătură cu această terapie cu aloe. Veniți dintr-o țară în care planta aloe este foarte cunoscută și unde probabil fiecare localnic are o relație specială sau o poveste în legătură cu această plantă. E adevărat? Este adevărat, este adevărat. Aloe vera este cunoscut de vracii nigeriani încă de foarte multe secole. Unul dintre lucruri pentru care e folosită este vindecarea rănilor, dar altceva de care știu din bunica mea este că aloe vera era o componentă importantă împreună cu ulei de palmier care există acum în piața noastră, deși mai puțin rafinată, se folosea în componenta de a face săpunurile tradiționale, care aveau un efect chiar și demonstrat de oamenii de știință nigeriane, antibacteriane și foarte bun cosmetic pentru oameni. Astfel că aloe vera, în afară de faptul că este util ca medicament, iată că devine componenta unui săpun natural, cu mai puține substanțe chimice, dar foarte potent ca ajutor cutanat. Am vorbit mai devreme despre relațiile dintre părinți și copii atunci când copilul își alege un drum în viață și o meserie și că de multe ori ceea ce aleg copiii nu este identic cu drumul pe care l-au avut părinții lor. Când v-ați ales meseria de medic, de doctor, care a fost reacția familiei dumneavoastră? Au fost de acord? V-au susținut? Erau oarecum apropiați de meseria dumneavoastră? Cum vedeau ei drumul pe care urma să-l parcurgeți ca viitor medic? Da. Era spre placul tatălui meu, trebuie să recunosc. El este avocat, deși mama lui era vraci. Bunica dumneavoastră? Bunica mea era vraci și nu am
a reușit noi să învățăm foarte mult de la dânsa, deoarece locuia foarte departe de noi, dar de fiecare dată când venea în vizită ne mai spunea asta nu sau nu tăiați pentru că asta e bună pentru cutărică. Or, pentru noi era un buruien, dar identificându, evident nu mai tăiam și s-a rezultat că în curte mai creștea buruienii spre frustrarea tatălui meu, dar trebuie recunoscut că s-au bucurat, dar evident tatăl meu era între primii, deoarece mi-a spus mie de la bun început când am spus vreau și eu să fac drept ca tine, tu nu ești menit să fiu avocat, ca avocații trebuie să fie oameni duri, iar tu nu ești deloc făcut pentru așa ceva, ceea ce recunosc că am luat-o ca pe o ușoară jignire, că am crezut că tatăl nu crede că sunt tare, dar într-un final am înțeles de-a lungul anilor ce a vrut. Evident, fiecare copil trebuie să-și urmeze drumul în viața și părinții trebuie să se străduiască să dea drumul copilului, realizând că acel copil nu este făcut să fie identic cu el. E adevărat, așa este.